has been a really interesting process and collaboration because working in a project like this in the urban space, many people has to be involved. We have worked in collaboration with, of course, the curators, but also with the Architectural Association, with other professionals, with the City Council, also with some private institutions. The place where we work was really a very central place and very special and very symbolic. They have a lot of layers. We knew from the beginning that we're working in the public space with so symbolic and so main position in the city would have a positive and negative and a very controversial. Orice intervenție în spațiu public are o valență politică, pentru că spațiul public e politic prin excelență. It's not a side, but it's a political fact. Spațiul public e un spațiu al democrației. Calitatea lucrurilor care se întâmplă în spațiul public dau măsura calității democrației din acel loc. Design is always political. The idea of having the plans during a long period of time that you can feel and understand the pass of the time, it's been very interesting and we think that it has worked really well. Deci ne-a depășit așteptările în ceea ce privește efectele și discuțiile pe care le-a provocat. There has been an appropriation of the people of the city, of professionals. Deci asta mi se pare cel mai valoros lucru din proiectul ăsta, faptul că a fost un pretext de conversație, de discuții și de meditație și de explicații și de negocierea disensului. Our way of approaching the proposal was to turn this installation into a tool more than an object. Ea a fost de fapt un obiect disruptiv în spațiul public. I think it was refreshing to do this in this space, to have different awkward, maybe noisy or unpleasant sounds coming out of this structure because it's something that's different from the quotidian, but it also grabs stuff from the quotidian and kind of like processed it and made it weirder or maybe just see it in a different context. Într-o zi cineva mi-a scris că mi se pare potrivit un proiect pe care l-am în desfășurare de câțiva ani, o instalație de laser proiectat, scanează, secționează țesutul viu, organic al plantelor. Fiecare punct devine digital, e un da sau nu. Mi s-a părut foarte frumos să trăiești așa în ritmul naturii pe care noi l-am pierdut. Mi se pare foarte, foarte relevant și asta cumva lecția mea din proiectul ăsta. Cum ai răbdare și cum aproape că vindeci niște conexiuni, niște obiceiuri bune, niște feluri de a te raporta la ce în jurul tău, la natură și la tot ce înseamnă coexistență și inclusiv al ceilalți oameni. It's very important here because there has been a competition for the final renewal of the complete square. So I think it was a very good moment to do this intervention before this competition because it generated this huge debate on this space. Deci pepiniera asta a fost ca o arhivă care a magazinat tot felul de păreri, tot felul de frici, tot felul de entuziasm, de bucurie, de zâmbete, de revoltă. Deci a magazinat și ea la rândul ei foarte multe emoții. Și faptul că a fost un spațiu care a permis lucrul ăsta, eu cred că nu e puțin.